Uite cum aruncă banul, este amar generalul, nimeni nu-i ca el, e Barosanu. Aruncă pachete mari, doar în ciuda la dușman, e ploaie de bani, e ploaie de bani. Uite-l cum aruncă banul, este amar generalul, nimeni nu-i ca el, e Barosanu. Aruncă pachete mari, doar în ciuda la dușmani, e ploaie de bani, e ploaie de bani. Așa! Avem un mare grad de șmecherie și niciunul dintre voi n-are ce să-mi facă mie. Voi știți că am valoare și am un nume mare, sunt full la buzunare, Cine e omul cel mai tare cu valoare și învârte dolărei? E șeful Olteniei. Cine-i bossul care învârte bine banul când îi cântă lăutarul? E amar generalul. Uite-l cum aruncă banul, este amar generalul, nimeni nu-i ca el, e Barosanu. Aruncă pachete mari, doar în ciuda la dușmani, e ploaie de bani, e ploaie de bani. Uite cum aruncă banul, este amar generalul, nimeni nu-i ca el, e Barosanu. Aruncă pachete mari, doar în ciuda la dușman, e ploaie de bani, e ploaie de bani. A băgat fica în dușmani, toți îl știu că-i bun. Are mereu buzunarul de valută full. E șeful Olteniei, e mereu un top. El a fost și va rămâne doar pe primul loc, doar pe primul loc. Uite-l cum aruncă banul, este amar generalul, nimeni nu-i ca el, e Barosanu. Aruncă pachete mari, doar în ciuda la dușmani, e ploaie de bani, e ploaie de bani. Uite cum aruncă banul, este amar generalul, nimeni nu-i ca el, e Barosanu. Aruncă pachete mari, doar în ciuda la dușmani, e ploaie de bani, e ploaie de bani. Asta pleacă direct la Târgu Jiu, acolo unde sunt băieții grei care știu. E pentru Biriță, zis Becali, dă cu banii. Asta e pentru Biriță, să o pice dușmanii. De la Nicolae Guță, Braziliano și Mr. Juve de la Play AJ. Sus, sus, sus! Sus, sus, sus! Sus, sus, sus! Sus, sus, sus! Șmecher este ăla care are bani în buzunare, care deține puterea și se joacă cu averea, care deține puterea și se joacă cu averea. Al meu a fost stăpân și eu la rândul meu jupân, indiferent ce ar fi, numărul 1 voi fi. Să se cânte la valoare că Biriță-i nume mare, zile Juve, zile Guță pentru number one Biriță.